mergem mai departe și să vedem un moment deosebit al acestei festivități. Îl invităm în scenă pe domnul Ștefan Minovici. Este aici pentru a prezenta împreună cu mine oficialitățile noastre prezente. Dorim să dăm cuvântul mai departe. Vă aștept. Mulțumesc, Mihaela. I will ask Your Excellencies to please join us, Minister Borbeli, Ambassador Miculescu, Consul General Bârjol, and obviously the two Mirceas. Oh, I'm sorry. How can I forget you? There was something busy. Elizabeth Bedeli from the mayor's office. Sorry. So I'm gonna have Ambassador Miculescu, doamna Ambassador Simona Miculescu, give the opening speech, and then of course we'll have His Excellency Minister Borbeli take over. Simona. Slav aș fi fost, de n-aș fi fost latin. Latin aș fi, de n-aș fi fost și dac. Dar s-a întâmplat așa, să fiu român. Și eu cu soarta asta mă împac. Întind spre toată zarea poduri bune, presc și dau întregului pământ. Nu-i gând viclean în mine să răsune, dar nici stăpân nu caut. Eu îmi sunt. Iertați-mă, dragi români, n-am rezistat să nu încep discursul prin câteva versuri pe care le recitam, versul de Geo Dumitrescu pe care le recitam în studenție, pentru că mi s-a părut că se potrivesc fantastic cu această ocazie, în care sărbătorim mândria de a fi români, sărbătorim iubirea pentru România, sărbătorim româno-americanii pe care îi salut și pe care îi omagiez, pentru că, deși și-au construit cu trudă noua viață în această țară primitoare, iată că rădăcinile lor sunt în continuare respectate și onorate. Vă mulțumesc că iubiți România atât de mult. Acesta este și spiritul pe care îl are și echipa misiunii permanente a României pe lângă Națiunile Unite, tânără și energică, încercând să sporească vizibilitatea țării noastre în fața celorlalte 191 de națiuni membre ale ONU. Și dați-mi voie să le spun câteva vorbe și prietenilor dumneavoastră americani. Dear fellow Americans, I just want to tell you that I'm very, very grateful for the fact that you respect your Romanian friends and actually that you honor their Romanian roots and also their American wings. I just want to tell you one thing. Romania is not anymore a dark side of Europe abandoned between the two hostile empires. It's a proud country, part of the most important alliances, NATO, European Union, that builds a new destiny. So thank you for loving Romanians and thank you for being here. Second, just to mention, because Stefan mentioned some VIPs from Romania, from some celebrities, I just want to tell you that there are also some pioneers from Romania whose inventions are used even by you. Did you ever know that Nicolae Paulescu created the insulin? Did you ever know that Petrache Poenaru was the inventor of the fountain pen? Did you ever know that Victor Babeș published the first treaty of bacteriology in the world? And did you ever know that Elena Văcărescu was the only female permanent delegate at the League of the United Nations? So we're very proud of our values and we're very proud of all our Romanians anywhere, and I wish them and wish you all the best. May the best of our country's past be the worst of their future. So God bless America and Romania. Dumnezeu să binecuvânteze România și America. Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc, doamna ambasador, și aș dori să vă spun că deja mai urmează un eveniment superb al României peste hotare la Las Vegas. Se va întâmpla și gala celebrităților româno-americane, iar doamna este laureată, să o aplaudăm! I need to say something about our next speaker. I have dealt with two heads of states, two heads of governments, and many high-ranking officials from Romania when I started, or since I started the festival back in 2000. Minister Borbeli belongs to a new generation of politicians
I truly believe, knowing quite a few of them, that he is the new and he will regenerate. He's the new type of patriot, or of somebody who really cares, who is not afraid to make changes, who's not afraid to go to bats with people who don't understand. So please give a warm welcome to Minister Borbély. Thank you very much, Minister. Bună ziua, hello to everybody. Este o mare onoare pentru mine să fiu aici. Am adus cu toții o părticică din România aici, în inima New Yorkului. Și este foarte important, credeți-mă, este foarte important să fim aici. Și spun numai un cuvânt care ar trebui să ne caracterizeze: solidaritate și unitate. Însimțiri, pentru că trebuie să simțim pentru această țară. Trebuie să simțim pentru o țară care este, și o spun în cunoștință de cauză, fiind și ministru al mediului. E una din cele mai frumoase țări din Europa și din lume. Avem 5 regiuni biogeografice. Nici o țară din Europa nu are 5 regiuni biogeografice. Avem Marea Neagră, avem munții, avem stepele, avem ceea ce este cel mai frumos din lume. Hai să apreciem această țară, noi cu toții. E o țară multiculturală, multietnică, și dacă primeau viză cei din Secuime, o formație de dans, acum pe lângă horă mai încingeam și un ceardaș aici. Noi românii, noi maghiarii, care suntem toți iubitori ai acestei țări, vă doresc să petreceți aici, să aveți grijă unii de alții, și eu vin cu mare plăcere aici de câte ori am ocazia. Vă mulțumesc! Thank you very much for inviting me. It's a great pleasure for me here because a piece of Romania is here now. A piece of us, of all of us. And we Romanian and Americans, we have to be together in what means democracy, what means multicultural, multi-ethnicity. Thank you very much for inviting me. Mulțumim, domnul Naldo Borbély, domnul ministru al mediului, a fost aici alături de noi. Mergem mai departe, domnul consul general. Domnul Marian Pârjol, vă mulțumesc foarte mult. Stimați concetățeni, dragi prieteni, numele meu e Marian Pârjol, sunt noul consul general al României la New York și spun acesta pentru că probabil veți avea nevoie de serviciile consulatului parte dintre dumneavoastră. Dați-mi voie să încep prin a felicita organizatorii acestui special eveniment. Din nefericire este singurul cu asemenea deschidere pe care România îl are la New York, cel puțin în comparație cu alte comunități, și consider că domnul Ștefan Milovici face un eveniment absolut special. Îl felicit și promit că în acest mandat, cât o să fie el, o să aibă sprijinul consulatului, cel puțin de aici înainte. În al doilea rând, aș vrea să vă salut din partea Consulatului României și să vă asigur că pe 38/3, în acea clădire, veți găsi niște prieteni, că aveți acolo un partener de discuții și de rezolvarea problemelor dumneavoastră de orice natură, care țin de noi, evident, de natură legislativă. Considerați-ne apropiații dumneavoastră și vă rog să nu ezitați să ne comunicați toate doleanțele și să fiți mai aproape de consulat. Personal îmi doresc foarte tare ca relația dintre această instituție și comunitate să fie mai strânsă, mai deschisă și mai prietenoasă. Și nu în ultimul rând, dacă îmi permiteți, aș vrea să mă adresez dumneavoastră comunității. Eu n-am să vorbesc în limba engleză, nu pentru că nu vorbesc limba engleză, dar mi se pare că, fiind un eveniment pur românesc, trebuie să vă vorbesc românește, indiferent că mai sunt și cetățeni americani printre noi. N-am să cânt,
Dar aș vrea să vă rog din suflet ca pe cât putem, nu știu, consulatul și eu personal am să depun toate eforturile în așa fel încât această comunitate de aici înainte cel puțin să încerce să fie un pic mai unită decât a fost până acum. Să dispară aceste distanțe între noi, să dispară aceste chiar garduri simbolice între cetățenii români, să fim mai uniți și mai puternici, să fim ca celelalte comunități unite din New York și pentru lucrul acesta vă mulțumesc anticipat. Nu vă mai țin, se ard micii, vă doresc distracție plăcută și vă mulțumesc pentru prezența noastră numeroasă aici. Mulțumesc mult! Thank you so much, Consul General Marian Pârjol. Trebuie să înțelegeți că este imposibil să ai un eveniment de calibru acesta, sau poate nu e așa de mare calibru, ce mai contează, fără suportul, aportul și contribuția primăriei, în cazul acestor timpuri a primarului Michael Bloomberg, care de obicei cred că a devenit o tradiție. Doamna Elizabeth Daly, care este director la serviciu consular, va ține un mic discurs din partea primarului Bloomberg. We cannot have this event here, and by the way, there are only 5 countries in the entire world that can do an event on Broadway, in case you didn't know that. We're one of them. Without the support, without the help, and without the understanding of the mayor of the New York City, Michael Bloomberg. Elizabeth Daly has been with us for at least 5 or 6 events thus far, and she's here to read the mayor's letter. Thank you so much. Elizabeth? Thank you, Stefan. Bună ziua, prieteni! It gives me great pleasure to be back with you again this afternoon and to read this letter from the mayor that says, "Dear friends, it is a great pleasure to welcome everyone to the 12th annual Romanian Day Festival. Our city continues to be a place where people of every background and belief can live in harmony, and countless men and women of Romanian heritage have made important contributions to our economy, culture, and civic life. Today, as we celebrate this exciting Broadway tradition, once again, we reflect on everything Romanian Americans have accomplished in our country and look ahead to the many opportunities that the next generation will enjoy as a result of your hard work. On behalf of all New Yorkers, I would like to welcome some of today's distinguished guests. His Excellency Laszlo Borbeli, Ambassador Simona Michilescu, and Consul General Marian Pârjol. I would also like to thank MIC and Associates and the Minovici Brothers Foundation for making this year's festival possible. My best wishes for an enjoyable event and continued success. Sincerely, Michael R. Bloomberg, Mayor of the City of New York. La revedere, merci. Aș dori să dăm cuvântul domnului deputat, domnului Mircea Lubeanovici. Este aici alături de noi. Salută România la acest moment superb. Bună ziua! Sunt bucuros să pot să particip la acest frumos eveniment în această mare metropolă a Statelor Unite. Vreau doar în câteva cuvinte să spun că anul acesta sărbătorim 131 de ani de la începerea relațiilor diplomatice între Statele Unite și România și niciodată în istorie relațiile noastre nu au fost mai bune ca acum. Contribuția este și a dumneavoastră și a noastră și ne bucurăm foarte mult. Eu sunt deputatul Lubanovici, care reprezint interesele celor peste 1 milion de români care locuiesc în Statele Unite, în Parlamentul României. Spunea domnul Steven că noi nu am adus steaguri. Hey, Mr. Steven, please come over. Vreau să vă spun că eu m-am gândit să aduc un steag pentru domnul Steven și vă rog să-mi permite să îl pun. Domnul Ștefan Minovici. Foarte frumos. Felicitări pentru organizarea acestui frumos eveniment. Felicitări!
Mai avem aici o personalitate oficială, domnul Mircea Toader, tot deputat. Haideți aici alături de noi. Vă mulțumim pentru prezență. Bună ziua, vă mulțumesc și eu pentru invitație. E ceva impresionant pentru că într-o țară străină un grup de oameni care simt pentru România și care sunt români și aduc aminte cu nostalgie, sunt convins, și cu mare plăcere de țara de care au plecat și mulți dintre dumneavoastră au și locuit acolo. De asemenea, simt iarăși o nostalgie. În tinerețea mea am umblat prin mările lumii și găseam grupuri de români cu același sentiment pe care îl aveți și dumneavoastră, de nostalgie și de iubire de țara natală. A spus domnul Borberi de frumusețile țării noastre, sunt convins că le aveți în inimă, le aveți în suflet, iar noi vă mulțumim ca români care suntem în țara noastră pentru ceea ce faceți pentru noi în Statele Unite și acolo unde sunteți. Noi nu știu ce putem face pentru dumneavoastră, cred că de acum încolo, eu cel puțin, simt cu totul altceva. Am încercat, avem practic în Parlamentul României 4 deputați și 2 senatori care reprezintă diaspora, oamenii care trăiesc, români care trăiesc în afara României și care reprezintă până la urmă, într-un fel sau altul, interesele dumneavoastră, cum e și Mircea Lubanovici. Fiți convins că vom fi alături de dumneavoastră și cred că ceea ce faceți dumneavoastră, de a menține tradițiile, de a menține inima românească, înseamnă foarte mult și foarte mult pentru noi. Vă doresc multă sănătate în continuare și o zi frumoasă! Și eu vă mulțumesc, oficialități de marcă aici alături de noi. Să aplaudăm încă o dată. O distinsă prezență. Vă mulțumim încă o dată tuturor.